Bună ziua! Ne aflăm într-un Ford Focus MK2 2008. Am avut o navigație pe care v-am prezentat-o anul trecut. Anul acesta, nu știu din ce motiv, nu mi-a mai funcționat această parte. Deci aici unde vă arăt eu. Practic era mort. Am căutat pe internet și am găsit la un indian căruia am mulțumit o parolă cu care să pot intra la setările din fabrică. Și hai să o găsim împreună. Deci setări auto. Aici a trebuit să ajung setări din fabrică. Și îmi cerea acces. Cod, parolă. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și am intrat. Ori aici am ajuns la învățarea butonului tactil, calibration, power, putere, aici. Deci power, ați văzut, s-a îngălbenit. Home, acasă, acasă, back, înapoi, back, volum plus, volum plus, volum minus, volum minus. Astea sunt butoanele pe care a trebuit să le setez și care mie nu mi-au funcționat. Acum sunt activate. Hai să mergem înapoi și să vedem ce s-a întâmplat. Funcționează sau nu? În compania lui Denis Ciulinaru. Mulțumesc mult, Iorgu, cât e geanta, știți, dacă ar fi să parafrazăm o reclamă mai veche. Se vede? Mă rog, hai să ne întoarcem aici. Se vede, da? Drum cu prioritate. Ei bine, hitul cu prioritate de astăzi o să fie unul... Uitați, și înapoi. Deci, funcționează. Asta am vrut să vă arăt. O zi frumoasă în continuare, gânduri bune și Doamne ajută. Multă sănătate la toată lumea!